Salutare! Bine ne-a regăsit! Astăzi testăm Toyota CHR, oferit de partenerii noștri de la Profi Auto. În primul rând, ar trebui să definim mașina aceasta. Este un compact high-ride, Toyota CHR, adică undeva între un crossover și un SUV. Am putea spune un mini-SUV, putem să intrăm în tot felul de discuții despre cum să o numim, dar la un capitol nu avem ce discuta. Este frumoasă. Atât de frumoasă încât unii o numesc cea mai frumoasă mașină a anului 2024 și eu le dau dreptate. De la faruri și până la stopuri se vede muncă de designer. Farurile sunt inteligent integrate în masca față, liniile mașinii se întretaie printr-o naturalețe splendidă și senzuală cu aceeași proporții ca ale unei femei frumoase, iar stopurile au și funcție de eleron. Se remarcă și sistemul de deschidere integrat în uși, la fel ca și la Tesla, care cred că va deveni un standard în industrie. Cei de la Profi Auto ne-au dezvăluit și niște insight-uri. A fost mașina cea mai des oferită cadou femeilor și modelul anterior a fost cel mai vândut, fiind cam un sfert din totalul vânzărilor celor de la Profi Auto. Toyota oferă prin Profi Auto mai multe echipări ale acestui model și două motorizări, ambele hibride. Noul Toyota CHR este disponibil în două variante de propulsie Toyota hibrid. 1.8 litri cu 140 de cai putere sau 2 litri cu 197 de cai putere și cu tracțiune față sau all-wheel drive. Și da, se simte. Accelerația este constantă, astfel că la această mașină te fură viteza. Trebuie spus că Toyota este lider în domeniul hibrid și felul cum această mașină gestionează sistemul este jos pălăria. Calculatorul o să comande încărcarea bateriei de 1,8 kW pe frânare, la viteze constante sau când staționezi prea mult și ai mulți consumatori, astfel încât să nu rămâi fără putere exact când ai nevoie. Cum se conduce? Ușor. Sincer, nu cred că ai nevoie de perioadă de adaptare, poate exceptând selectorul de viteze. Trebuie tras spre tine și în spate dacă vrei să mergi în față și tras spre tine și în față dacă vrei să mergi în spate. Dar din nou, mașina asta are o accelerație excelentă și o ținută de drum la fel. Vizibilitatea în față este foarte bună, ai poziție înaltă la volan, iar în spate ești ajutat de cameră și de display-ul de 12,3 inch, pentru că, recunoaștem, haionul nu permite să vezi toate unghiurile. Tot pe acest display, la o viteză mică, o să ai un fel de bird's eye view, astfel că poți să vezi cât de aproape treci de obiectele din jurul tău. Vorbind de camere, mașina are un sistem de recunoaștere al semnelor de circulație și te avertizează dacă, de exemplu, depășești viteza legală. Mie personal mi se par prea multe avertizări și am descoperit că în scurt timp devin imun la bipurile pe care le primesc de la consolă, dar în cazul în care nu cunoști zona și, de exemplu, nu cunoști limitările de viteză de acolo, sigur, te ajută. Mașina oferită azi de partenerii noștri de la Profi Auto este ca nivel de echipare GR Sport și este cea mai scumpă. Prețul trece cu puțin de 41.000 de euro. Evident, dacă doriți mai multe amănunte, puteți să luați legătura cu cei de la Profi Auto. Vă așteaptă la sediul lor, pe calea Turzii 176-178. Sunt super profesioniști și pot să vă răspundă la toate întrebările. La cum arată mașina asta, la cum merge mașina asta, la câte dotări are și la câte beneficii primești de la cei de la Profi Auto, eu zic că își merită toți banii.